Dragi români de pretutindeni, bine ați venit la Alba Iulia, în sfânta cetate de jertfă și slavă a neamului românesc. De la începutul timpurilor, din zorii istoriei, cel mai mare și mai fierbinte dor al neamului nostru a fost și a rămas dorul de unire. La dorul dușmanilor acestui pământ, cuprins între Nistru, Tisa, Dunăre și Mare, de a ne dezbina, de a ne stăpâni, de a ne desființa ca nație, noi am răspuns întotdeauna cu dorul nostru, cu flacăra inimii noastre, cu dreptatea glasurilor noastre care au rostit și vor rosti mereu unire. S-au născut veacuri, au murit veacuri, s-au prăpădit imperii. Noi am rămas aici, lângă brâul tricolor al Carpaților și ne-am trăit neîntrerupt dorul românesc, dorul de unire. S-au născut veacuri, au murit veacuri, s-au prăpădit imperii. Noi am rămas aici, lângă brâul tricolor al Carpaților și ne-am trăit neîntrerupt dorul românesc, dorul strămoșesc, dorul scris în sângele înaintașilor, dorul de unire. Se vor naște veacuri, se va încerca reînvierea sau alcătuirea unor noi imperii. Noi vom dăinui aici, lângă brâul tricolor al Carpaților și ne vom trăi continuu dorul românesc, dorul strămoșesc, dorul scris în sângele înaintașilor, dorul de unire. De la Nistru până la Tisa, Dunăre și Mare, dorul de unire trăiește liber și rotund și întreg în piepturile românilor, ale celor de ieri, de azi, de mâine și de totdeauna. Și nimeni nu va putea secera din lanul răscopt al sufletelor noastre spicele înmiit roditoare ale unirii. Cine crede că